După ce ai adăugat toate dispozitivele în aplicație, trebuie să activezi măsurarea temperaturii la releul la care ai conectat senzorul de temperatură. Dacă ai făcut acest lucru, urmează cele 3 scene inteligente. Apasă pe plus în colțul din dreapta, apoi selectează Creare scenă. După care mergi la Când starea dispozitivului se modifică și alege un singur dispozitiv. Alege termostatul, selectează parametrul Status funcționare, după care selectează Funcționare. Adaugă și releul de la centrala pe lemne. Selectează parametrul Temperatura senzor extern, apoi selectează CIN mai puțin și introdu valoarea 40 și 4. Am introdus 40 și 4 de grade pentru că pompa de la centrala pe lemne este setată să oprească la 45 de grade. Dacă la tine oprește la o altă valoare, o să trebuiască să introduci o valoare mai mică cu 1 până la 2 grade. După ce am adăugat cele două dispozitive, trebuie să setăm. Când toate condițiile sunt îndeplinite, în secțiunea următoare trebuie adăugat releul care va porni centrala pe gaz. Selectează parametrul Comutare, după care selectează On. La final dăm o denumire scenei. Urmează scena care va opri centrala pe gaz dacă termostatul nu cere căldură, pașii sunt aceiași. Alege termostatul, selectează parametrul Status funcționare, după care selectează Se încălzește. În secțiunea următoare trebuie adăugat releul care va opri centrala pe gaz. Selectează parametrul Comutare, după care selectează Off, apoi îi dăm o denumire. Urmează scena care va opri centrala pe gaz dacă temperatura este mai mare de 45 de grade. Adaugă releul de la centrala pe lemne, selectează parametrul Temperatura senzor extern, după care selectează Mai mult și introdu valoarea 45. Am introdus 45 de grade pentru că pompa de la centrala pe lemne este setată să pornească la 45 de grade. Dacă la tine pornește la o altă valoare, o să trebuiască să introduci aceea valoare sau mai mare, cu 1 până la 2 grade. În secțiunea următoare trebuie adăugat releul care va opri centrala pe gaz. Selectează parametrul Comutare, după care selectează Off, după care dăm o denumire. Iar la final trebuie să ai 3 scene inteligente.